de sub soare, mă rog, parțial așa, că sunt și niște nori, e așa o avertizare de furtună, dar să sperăm că supraviețuim. Astăzi m-am gândit să facem un Q&A, pentru că am aruncat așa la derută pe Instagram o căsuță din aia cu hai să facem un Q&A, că mă plictiseam, stăteam ieri în curte și mă plictiseam și zic, mă rog, nu mă plictiseam, eu nu mă plictisesc niciodată, dar ca idee, așa, ai o formă de a spune. Și stăteam, nu făceam nimic în mod special și zic, ia, hai să vorbesc cu fetele mele cu care place foarte tare să vorbesc și am aruncat la derută căsuța aia cu Q&A și am primit multe întrebări interesante și m-am gândit că ar fi mai util și mai productiv, zic, poate, să fac un clip Q&A. Deci toate întrebările pe care le-am primit sunt de pe Instagram și am primit multe și în privat și să vedem că navigăm așa ușor-ușor prin ele. Așa că luați-vă o cafea, un ceai, ceva de ronțăit, ceva de crânțănit. Eu am, bineînțeles, un Pepsi pe care mi-l voi desface. Dacă auziți câinii că sunt isterici, îmi pare rău, este în perioada lor de isterie. Nu știu, sezonul ăsta este ceva de groază și câinii vecinii mei adoră efectiv să îi enerveze. Scot din sărit în ultimul hal, reușesc să-i scoată din sărit în ultimul hal, adică e un concurs, hai să vedem pe care ne enervăm mai tare. Și odată cu Pepsi-ul ăsta începem și dăm drumul la întrebări, pentru că sunt multe, sunt diverse, sunt despre modă, sunt unele super interesante, zic eu. Bună, ce produse de machiaj mai ai pe lista de dorințe, ceva noutăți? După cum v-am zis, nu sunt extrem de atrasă în ultima vreme de produse de make-up. Nu știu de ce, dar parcă în ultimii 2 ani mi se pare că lucrurile se cam repetă și în materie de teme și în materie de chestii interesante pe care le-am văzut pe net, nu știu, nu mă mai atrage nimic în mod special. Singura chestie care mi se pare interesantă cât de cât, aș putea să zic, este colaborarea dintre L'Oreal și Valentino, Casa Valentino. Am văzut că vor scoate o mini colecție din asta de produse de make-up, câteva rujuri, pare mi se o paletă, ceva de genul ăsta. Am văzut la L'Oreal pe pagină și asta parcă mă intrigă puțin. Mă interesa și colecția cu Elisa, dar nu găsesc paleta pe nicăieri și am încercat să-mi iau niște rujuri din colecția asta și parcă nu mi se potrivește niciunul și m-am abținut să mai iau vreun ruj și așa am destule oricum. Așa că, da, nimic în mod special, nu mă tentează în mod special nimic, am deja destule produse. M-ar interesa mai degrabă să testez lucruri pe care nu le-am încercat până acum, adică, nu știu, fonduri de ten pe care nu le-am încercat până acum sau alte produse de machiaj pe care nu le-am încercat până acum. Mai degrabă asta m-ar tenta decât să caut chestii noi. Mi-ar plăcea să ne povestești experiența ta de a lua greul în mâini și cum ai pus o, cred că era casă pe picioare, parcă așa mi-aduc aminte, că aici nu se mai vede, dar parcă așa mi-aduc aminte de întrebarea asta, o casă pe picioare, și se continuă întrebarea, cum ai început să ai grijă de tot, cum e cu simțul responsabilității și așa mai departe. Înțeleg ce vrei să zici. Asta cu luatul greului în mâini sau în piept, așa, este o noțiune destul de interesantă, pentru că eu una n-am fost pregătită, n-am fost pregătită de mama sau de o școală sau de oamenii din jurul meu pentru absolut nimic ce înseamnă viață. Nu. Eu, tânăr, copil, chiar adolescentă fiind, trebuia să stau într-o bulă. V-am mai explicat eu că pe mine mama nu m-a lăsat să lucrez de mult, de tânără. Nu, deci na, era interzis să lucrez pe perioada facultății. Am fost efectiv ținut așa ca într-o bulă în care nu aveam voie nici să socializez, nici să comunic, nici să ies, nici să fac lucruri, nici să-mi asum responsabilități și în momentul în care m-am văzut nevoită să iau decizii sau să fac lucruri de una singură, mi-a fost foarte greu și mi este în câteodată și acum foarte greu să mă adaptez la rolul ăsta, dar inevitabil înveți. Adică nu vă imaginați că este o rețetă universal valabilă. Eu nu cred că există și cred că și oamenii care au fost pregătiți în tinerețea lor, în copilăria lor,
să devină adulți, dau rateuri, pentru că este inevitabil, adică n-ai cum să pregătești un copil 100% pentru ce o să urmeze. De multe ori copilul, chiar dacă dă impresia că învață, s-ar putea să nu învețe din lucrurile pe care încerci tu să îl înveți și de foarte multe ori înveți mai mult din experiențe și experiențele te învață cel mai bine și cel mai frumos ce ai de făcut în viață. Adică n-ar trebui să te sperie treaba asta cu responsabilitatea. Pentru mine a fost mai degrabă un moment din ăsta așa de extaz, să zic, când am realizat că, bă, știi care e chestia din punctul ăsta? Fac ce vreau eu. Dărâm ce pereți vreau eu în casă, pentru că este casa mea, pun ce vreau eu în curte, plantez ce vreau eu în curte, fac absolut ce vreau eu și cum vreau eu. Adică responsabilitatea asta vine și cu o libertate de a lua deciziile cum vrei tu și de a face lucrurile așa cum îți dorești tu și nu cum ți s-a spus. Iarăși un lucru care cred că este foarte util și care pe mine m-a ajutat a fost să nu merg pe tiparele prestabilite de alții. Și aici intră inclusiv chestia asta cu copiii și cu căsnicia și cu casa și cu toate cele. Adică aveam cumva niște tipare setate și oamenii cumva ne dau impresia că dacă nu respectăm tiparele alea suntem niște niște ratați efectiv. Și eu tot timpul m-am dezis de la tiparele astea, adică le-am pus tot timpul sub semnul întrebării și nu zic că toate tiparele sunt rele, sub nicio formă, dar e bine să îți pui întrebări, dar de ce să fac eu chestia asta? Pentru că, uite, de exemplu, eu tot timpul auzeam chestia aia, când ai să te măriți și ai copii, o să ți se întâmple X lucru. Când ai să ai copii, lasă că ai să vezi tu. Când ai să ai copii, o să vezi tu. Și am trăit o bună perioadă de timp în existența mea, crezând că asta este normal și că da, o să am, inevitabil o să am copii, inevitabil o să fac treaba asta, adică era chiar o chestie care trebuia să se întâmple, nu că aveam de ales, știți, să am sau nu copii. Până în momentul în care mi-am dat seama că, bă, știi ceva, eu nu vreau copii. Ups, au, nu vreau copii, ce facem? Da? Deci, prin urmare, tiparele alea care mi se inseraseră în minte nu mi se potrivesc. Și să-ți asum decizia asta, cred că la nivel de responsabilitate mai degrabă este chestia asta de a-ți asuma decizia de a nu merge pe aceleași tipare pe care le-au urmat alții. Pentru că sunt foarte mulți oameni care urmează tipare doar pentru că așa au făcut alții și nu vor să iasă din linie. Știți? Asta e important. Legat de responsabilitate, marea problemă în viață nu e că trebuie să-ți plătești facturile, că trebuie să ai grijă de cei de lângă tine și așa mai departe. Nu, asta e responsabilitatea. Asta le faci. Te obligă viața să le faci. Inevitabil. Și le înveți. Adică la un moment dat în viața asta, chiar dacă nu ești cel mai bun organizator al banilor, la un moment dat în viața asta o să te învețe experiențele prin care treci să te organizezi cu banii, da? O să suferi probabil mai mult, dar o să te învețe experiențele să te organizezi cu banii. Să îți asumi decizia de a nu face lucrurile cum ți s-au dictat sau cum ți s-au întipărit în minte de mic sau faptul că cineva crede în ceva și tu nu crezi și să accepti chestia aia că tu nu crezi în lucrul ăla și că tu nu vrei să faci lucrurile așa, este o responsabilitate mult mai mare. Deci acolo ar interveni din punctul meu de mai degrabă partea asta de responsabilitate și de asumare, da? Când îți asumi să faci lucrurile așa cum vrei tu, da? Nu contează ce zice societatea, nu contează ce zice lelea safta de la colț, nu contează ce zice mama, nu contează ce zice tata, sunt adult, dar aici, din punctul ăsta, fac lucrurile cum vreau eu. Și legat de casă. Uite, spre exemplu, când renovam, la fel auzeam tot felul de chestii. Păi așa se face. Cine a zis că se face așa? Păi vreau să pui ușa aia așa. Păi da, dar nu se face așa. Cine a zis că nu se face așa? Tu îmi pui ușa unde vreau eu și cum vreau eu. Sau mie îmi dărâm ce perete vreau eu. Nu mă interesează ce se face și cum se face. Știi?
adică la modul ăsta trebuie să gândiți și la modul ăsta cred că e sănătos să îți analizezi viața, pentru că îți dă libertatea de a te simți bine cu ceea ce faci și în momentul în care, chiar dacă decizia e proastă, bă, zici, eu am luat decizia asta, știți? Știu că noi avem tendința în general să spunem, a, păi nu, că m-a pus X-ulescu să fac sau să trec sau să ne debarăsăm de lucruri în momentul în care nu merge, dar în timp înveți că libertatea asta de a lua decizii, de a fi stăpân pe ce gândești, de a fi stăpân pe viața ta, pe deciziile pe care le iei în viață, este mai importantă decât orice altceva, din punctul meu de vedere. Ai întâlnit pe cineva celebru? Ah, da, am avut ocazia să mă întâlnesc cu mai multe celebrități, mă rog, de la noi, din afară mai puțin. Nu știu dacă m-am întâlnit la modul să stau de vorbă. Cu cine m-am întâlnit? M-am întâlnit cu Cove, cu, mă rog, celebru. Vă dați seama cât de celebru se poate așa. M-am întâlnit cu Cove, cu... într-un timp aveam un prieten care lucra în televiziune și cumva am ajuns în zona asta de televiziune și am întâlnit mai multe persoane și am văzut și am auzit mai multe despre foarte multe persoanele din televiziune și am văzut cam cum stau lucrurile în televiziune, deci am văzut destul de multe persoane din astea. În general, când văd... într-o zi am văzut-o la Cărturești în AFI, anul trecut parcă era, pe Maia Morgenstern și... Am vrut să mă duc la ea, să vorbesc puțin cu ea, dar era atât de concentrată pe un album de fotografie și mi-a plăcut atât de tare imaginea ei, cum se uita în albumul ăla de fotografie, încât n-am vrut să o deranjez. Și în general, când văd persoane din astea celebre, să spunem, dacă sunt implicate într-o activitate sau fac ceva sau nu știu ce, nu, încerc să nu le deranjez, pentru că da, bănuiesc că nu e cel mai plăcut lucru să ieși într-un magazin, să vezi de viață și să vină cineva după tine să căie. Poate unora le place, dar mă gândesc că dacă ești hărțuit așa în fiecare zi, la un moment dat ți se ia. Deci, da, nu. Și în general eu nu am chestia asta cu celebritățile, nu sunt șocată, nu sunt fascinată. Cred că singurul om pe care aș vrea să-l văd de adevăratele în realitate și dacă l-aș vedea bine, dar să-l văd la modul să pot să și stau de vorbă cu el. Dar sunt convinsă că aș rămâne fără cuvinte, fără replică și fără să-i zic, deși aș avea multe să-i zic, este Alain Delon. Deci pe ăla, dacă mi-l pui în față, s-ar putea să blocheze așa. Restul cred că nu e o problemă. Dar în general nu sunt genul ăla de fanatic, nu sunt super fanatică, știți cum sunt unii de numai cu Alain Delon am ce am, adică el este singura persoană celebră pentru care chiar simt că aș putea să fiu declarată fan. În rest, nu am, nu știu, fanatisme din astea așa. Așa, dacă ai putea să schimbi un lucru, un singur lucru care s-a întâmplat, care ar fi? La ce te referi? Că nu-mi dau seama exact la ce te referi. Dacă aș putea să schimb un lucru din viața mea sau din istorie? Că nu știu de ce, dar întrebarea asta mă duce cu gândul de dacă aș putea să schimb un lucru care s-a întâmplat în istorie. Că așa, nu, sunt multe lucruri care ar trebui schimbate din istorie, dacă mă întrebați pe mine. Și din viața mea, dacă aș putea să schimb un singur lucru, probabil dacă aș putea să mă nasc în altă perioadă, ar fi minunat. Mi-ar fi plăcut să mă nasc într-o altă perioadă și eventual într-o altă țară, ar fi fost de vis. Nu știu, altceva, nu știu, ce aș fi putut să schimb în mod deosebit. Da, ar fi multe alegeri pe care le-am făcut până acum, pe care le consider proaste. Chiar foarte proaste unele. Așa, chiar incredibil de proaste unele. Dar, nu știu dacă mai are sens să le schimb sau... În general, alternativele mele în anumite momente când am luat decizii proaste era de a alege într-o decizie proastă și una foarte proastă sau la fel de proastă. Adică, cumva nu mă învinovățesc foarte tare, nu tot timpul, dar în majoritatea situațiilor în care am luat decizii proaste,
Nu mă învinovățesc foarte tare pentru că contextul a fost de așa natură încât de regulă am luat decizii proaste pentru că nici alternativele nu mă ajutau, știți? Adică era pe principiul ăla, dintre două rele pe care și pe ăla care e mai puțin rău sau mai puțin prost. Cam așa a fost la mine. Și da, aș putea să schimb, nu știu, poate n-aș, da, probabil dacă aș avea mintea de acum, n-aș da la facultatea la care am dat, m-aș duce direct la psihologie și n-aș mai bate câmpii prin alte părți degeaba. Așa, m-aș duce la psihologie și atunci terminam bâlciu. Dar să am mintea de acum, știți, adică, așa. Acum m-am zis, m-aș înscrie mâine la psihologie dacă știi că sistemul de învățământ românesc nu este ăla atât de mizerabil care este. Și mai ales în nivelul universitar de stat este absolut incredibil de mizerabil sistemul de învățământ. Deci nu mai vreau să mă supun unui chin, dar mai trece printr-o facultate. Deci mi-ar plăcea foarte tare să mai fac o dată psihologie. În rest, nu știu ce aș putea să mai schimb. Câte perechi de pantofi ai? Nu știu, nu am așa multe, să știți că nu mai am așa multe, că am și făcut curățenie printre pantofi. Asta nu v-am arătat, dar am făcut curățenie printre mulți pantofi, dar nu acum mai de mult. Și mai trebuie să fac o tură de curățenie, că mai am câteva perechi pe care nu le port și unele care nu prea vin. Dar am așa mulți, vreo 30, cred că am rămas cu vreo 30 de perechi. Vorbim numai de pantofi și sandale, nu vorbesc și de cizme, că acolo mai sunt câteva, dar na. Nu prea mai cumpăr așa impulsiv, adică nu vreau să mai cumpăr impulsiv, deși Instagram-ul mă bubuie în fiecare zi cu cel puțin 20-30 de anunțuri de reduceri la pantofi și care mai de care mai grozav, dar încerc să mă concentrez mai degrabă pe pantofi simpli și de calitate, știți? Adică nu vreau să mai iau chestii din alea alambicate, fundițe, printuri și mai știu eu ce tâmpenii, ci mai degrabă să-mi iau pantofi de piele, știți? Și să fie de calitate. Adică decât să iau și 10 perechi din alea proaste, le port o vară, mai bine iau 2 perechi de piele. Cam așa. Cam ăsta e raționamentul meu la ora actuală. Așa că, da, nu prea am foarte mult de perechi de pantofi și la ora actuală felul în care sunt depozitați, adică în cutii, nici nu e prea avantajos pentru mine, ca să zic așa, ca să mă extind. Te uiți la emisiuni TV de talent? Nu. Bănuiesc că te referi la Vocea României sau la, mă rog, mai știu eu ce, România au talent sau chestii de genul ăsta. Nu mă uit. Din două considerente. Unu, în momentul în care apar anumite persoane care mie mi se par groaznice, îmi dau o senzație de cringe atât de puternică, de nu se poate, deci nu mă simt eu bine. Și în al doilea rând, sunt oameni care mi se par nedreptățiți în genul ăsta de concursuri, pentru că sunt oameni super talentați, super înzestrați de natură și super muncitori în ceea ce fac, în talentul lor, și cumva am senzația că concursurile astea îi nedreptățesc, adică faptul că există un personaj acolo care stă la un pupitru și zice da, tu ești bun, tu nu ești bun, tu ești bun, tu nu ești bun, poate să se lase cu foarte multe traume pentru omul ăla care muncește atât de mult pentru talentul lui. Și atunci, nu vreau să încurajez genul ăsta de manifestări, știți? Pentru că nu cred că e sănătos să gândim la modul ăsta super tranșant. Bă, tu ești talentat, tu nu ești talentat, tu ești fabulos, tu ești mai puțin fabulos, tu ești mediocru, tu ești bun. Cred că fiecare om, dacă se străduiește, poate să aibă un talent și poate să facă ceva frumos și poate fi creativ și poate avea o latură artistică impresionantă, și asta presupune enorm de multă muncă și nu cred că merită să judecăm oamenii din faptul, doar pe premiza asta, ești bun, nu ești bun, ești talentat, nu ești talentat, știți? Adică mi se pare mult prea tranșant și mi se pare că se pot lăsa cu multe traume, mai ales în cazurile în care apar copii. Adică poate să fie un copil care are vocea în dezvoltare, să aibă ceva, nu știu, să zicem, să aibă o voce relativ ok pentru un copil, dar este în dezvoltare și vocea lui se schimbă în timp. Dar lui îi place foarte tare să cânte și face demersuri în direcția asta. Să vină unul să-i zică, auzi, știi, tu nu ai voce, de-a mi se întâmplă mie când eram mică, tu nu ai voce,
să-l traumatizeze și după aceea să, nu mai, să nu-și mai urmeze visul de a cânta, știți? Pentru că i-a zis unul nei ca nimeni, ba, știi, tu nu ai voce. Care nei ca nimeni a ajuns mare cântăreț prin pile și prin relații și prin tot felul de alte conjuncturi, nu neapărat pe ceea ce ar trebui să-l recomande. Și nu-mi plac genul ăsta de manifestări, știți? Nu, mai bine mă uit la un film prost decât să mă uit la o asemenea emisiune. Nu am putut niciodată să mă uit la asemenea emisiuni pentru că 99% din situații, v-am zis, cu excepția în care reprezentația este foarte proastă și îmi dă starea aia de cringe, 99% din situație mă pun în pielea omului și mă doare pe mine când văd că este respins sau când este criticat sau când îi se spune ceva sau când îi se aduce o observație și mă doare pe mine atât de tare încât nu pot să suport chestia asta. Deci nu. Și tot așa legat de reality show-uri, că m-a mai întrebat cineva, vorbeam la un moment dat cu cineva dacă îmi plac reality show-urile. Nu, pentru că reality show-urile sunt foarte, foarte fake. Mai ales în România sunt toate sunt regizate. Nu există reality show real în România. Vă spun, am zis, am cunoștință de televiziune și știu despre ce vorbesc, adică nu există reality show. Poate să aibă o bază reală, dar tot există un scenariu făcut acolo și tot trebuie urmată o idee, pentru că în ziua de astăzi ratingul cântărește mai mult decât realitatea și de multe ori realitatea nu generează rating, pentru că s-ar putea să fie plictisitoare. Apropo de ce vă ziceam în vloguri. Deci, în general, realitatea nu generează rating și atunci reality show-urile astea sunt și ele făcute după un scenariu special ca să creeze rating, să creeze scandal, să creeze emoții, să creeze ceva acolo. Și nu mă uit la reality show-uri. Pe lângă asta, nu-mi plac reality show-urile din afară, gen Kardashian, House of Beverly, Wife of Beverly Hills sau cum naiba se numesc, dacă nu mai știu, dar sunt multe, că mai dau pe E! Entertainment câteodată și mai apar acolo. Așa, Beverly Hills Wife sau care erau? Mă rog, sunt astea cu nevestele miliardarilor. În fine, din diferite orașe din astea bogate. Astea nu-mi plac pentru că, pe lângă faptul că sunt total regizate și false și aiure, promovează atât de multă violență, de te doare capul, adică nu, deci femei care se bat între ele, care se păruie, care își vorbesc urât și după aia venim și vorbim la televizor sau pe internet despre solidaritatea între femei. Pă bune, serios, hai să nu mai promovăm mizeriile astea și atunci vorbim și de solidaritate între femei. Așa, te uiți la filme de groază? Nu mă uit niciodată la filme de groază, nu-mi plac filme de groază, cred că am văzut două filme de groază în toată viața mea și nici alea în totalitate și să știți că e foarte ciudată treaba, pentru că spre exemplu mă uit la televizor pe CBS Reality, sunt niște emisiuni cu oameni așa, care se duc și caută fantome și caută spirite și tot felul de chestii, mă rog, sunt și alea fake, nu sunt reale, cum zic ei că, vai doamne, au vorbit fantoma cu ei și nu știu ce. Dar la alea mă uit și îmi place și mai ales dacă nu pot să dorm noaptea, de multe ori caut emisiunile alea și mă uit, le găsesc și mă uit la ele și îmi place să mă uit la ele. Dar la filme de groază nu pot să mă uit. Deci este o chestie paradoxală, adică îmi place să mă uit la aia care caută fantome, ba chiar mă distrează de multe ori și demoni și tot felul de chestii, dar la filme de groază nu pot. Nu știu să explic treaba asta. Da, Eugenia îmi promitea că o să facem o seară de filme de groază și am zis că s-ar putea să omor eu pe ea înainte de asta. Ultimul film pe care l-ai văzut, nici nu știu să vă zic filmul, o să vă las în articolul ăla despre filme și seriale pe care l-am văzut. E un film foarte prost pe care l-am văzut. Avea un rating foarte mic și am zis, mă zic, dar ce, chiar așa sunt pe bune ratingurile astea? Iată că sunt. Nu știu, era o chestie, o tâmpenie așa, o chestie insipidă, nici nu știu, nici n-am reținut cum se numește, era ceva cu ceva de vară, cu un fel de, din asta de vară, o fel de aventură de vară, așa, dar foarte prost. Dar mă uit la seriale acum, sunt prins așa, mă uit la The Great, care este un fel, un serial ușor parodie despre Ecaterina cea Mare a Rusiei. Cred că știți serialul și sunt la jumătatea sezonului acum și aștept să înceapă sezonul
6 din Lucifer, pentru că m-am îmbolnăvit și eu de Lucifer. L-am văzut, am văzut 5 sezoane în mai puțin de o săptămână. Deci nu vreți să știți în ce hal am devorat serialul ăla. Și vă spun sincer că dacă așa arată Lucifer, cine mai are nevoie de el, de rai. Adică, scuzați, dar da. Nu știu, pe 28 parcă trebuie să apară următorul sezon din Lucifer și aștept să mă uit la ăla. Astea sunt ultimele la care m-am uitat, deci Lucifer și The Great. Când am terminat The Great, când am terminat Lucifer, am început The Great. Te-ai vaccinat sau iei în considerare această opțiune? Da, m-am vaccinat cu AstraZeneca, chiar că apropo de asta, dacă vă interesează, m-am vaccinat, am terminat recent rapelul, m-am vaccinat cu AstraZeneca și am fost ok. Adică prima dată m-a durut mâna, când la prima doză m-a durut mai tare mâna vreo 3 zile, dintre care o zi a fost mai rău, adică nu puteam să ridic mâna, dar n-am avut febră, nu mi-a fost rău, n-am făcut nimic, nu am avut nicio altă stare, iar la rapel la vreo zi sau două parcă mi-a fost așa mai somn, am avut o stare mai extinsă de somnolență, dar n-aș putea să dau neapărat vina pe vaccin, ci pe faptul că nici nu prea dormisem bine sau nu știu exact dacă a fost de la rapel, dar așa, deci m-am vaccinat cu AstraZeneca și am fost ok și n-am nicio problemă și abia așteptam chiar să mă vaccinez, că toată lumea zicea că, că nu, să aștept să te vaccinezi cu altceva, să nu te vaccina cu AstraZeneca. N-am niciun stres, n-am avut niciun stres. Toate cunoștințele mele, mă rog, exceptându-o pe vecina mea, cam toată lumea pe care o știu eu, toți sunt vaccinați, toți prietenii mei, adică suntem toți. Dar abia așteptam să ieșim, dacă e să zicem așa. Un lucru care îți place la ideea că îmbătrânești și că te maturizezi. Mă bucur foarte mult că ai pus îmbătrânești cu ghilimele. Păi cred că am zis, și anume faptul că îmi dau seama câtă libertate am și că eu sunt stăpână pe ceea ce gândesc, pe ceea ce fac, pe cum vreau să fac lucrurile și că nu sunt condamnată să urmez tiparele altora sau să fac ce au făcut alții, chiar dacă asta poate să provoace, nu știu, reacții ciudate din partea altora, pe mine nu mă deranjează. Pentru mine important este să mă simt eu bine și asta am urmărit constant și asta urmăresc și asta mă interesează cel mai tare, să am libertatea asta de a face ce vreau eu, de a decide cum vreau eu, de a mă trezi la ce oră vreau eu, de a face lucrurile cum vreau eu, de a dărâma ce pereți vreau eu și așa mai departe, știți? Pentru că mulți oameni au senzația că trăiesc doar pentru a îndeplini acele tipare, pentru a bifa niște căsuțe sau pentru a respecta dorințele altora, pe când de fapt suntem aici să fim liberi, să facem ce dorim, bineînțeles, să fim liberi și să facem ce vrem în ideea în care nu le facem rău altora, că nu este ok să te duci să dai în cap cuiva. Dar ca idee, să, atâta timp cât nu faci rău nimănui și nu este nimeni afectat de deciziile pe care le iei, într-un sens negativ, ai libertatea de a face. Și încă un lucru pe care mi se pare că se tipărește din ce în ce mai mult așa în mintea mea și pe care realizez odată cu trecerea timpului, este faptul că lumea asta în care trăim este atât de plină de stereotipuri, de, hai să nu mai zic încă o dată tipare, dar tot felul de clișee și tot felul de concepții din astea care n-au nicio treabă cu mine și care sunt pur și simplu de aparență și nu mai am răbdare cu ele, nu mai am energie pentru ele, nu mă mai interesează, că știți, mi-am mai pus întrebarea asta dacă, era ceva cu brandurile, dacă aleg, dacă vreau să am branduri sau dacă vreau să am chestii de brand, nu mă interesează, pentru mine nu asta este definiția vieții și a te simți bine și a fi bine. Nu mă definesc lucrurile astea superficiale și încep odată cu trecerea timpului să-ți dai seama că cât de multe lucruri superficiale sunt în jurul nostru și în viața noastră
și cum te distanțezi de ele. Adică cel puțin eu una mă distanțez pentru că efectiv nu mă reprezintă. V-am zis, nu simt nevoia să fiu definită de un brand, nu simt nevoia să fiu definită de un anumit tipar, nu simt nevoia să fiu definită de o anumită condiție socială, nu simt nevoia să fiu definită de anumite persoane pe care ar trebui sau nu să le am pe lângă mine. Adică mie mi-este foarte important și asta era o discuție pe care o aveam cu Eugenia cu vreo 2 ani și că am ajuns și eu cumva la aceeași concluzie între timp, și anume că e să mă simt eu bine este cel mai important lucru pentru mine și asta nu este definită, chestia asta nu este definită de foarte multe contexte sociale pe care noi le considerăm a fi importante. Nu știu dacă înțelegeți ce vreau să zic. Aș vrea să nu fiu foarte specifică pentru că să nu vin cu exemple foarte specifice pentru că știu că sunt mulți care se ofensează când, în momentul în care spui lucruri de genul ăsta și este pur și simplu perspectiva mea asupra vieții mele. Dacă altcineva gândește altfel și am oameni în jurul meu care gândesc altfel, și este perfect ok, e treaba lor să facă ce vrea și treaba voastră dacă gândiți altfel, dar eu așa gândesc, adică cumva sănătatea mea mentală, cum vă mai ziceam eu, liniștea mea și faptul că eu trebuie să mă simt bine primează înaintea unor lucruri pe care ar trebui să le fac sau să le bifez sau care ar trebui să mă definească. Te vezi având familie, copii? Familie în sensul de, nu știu, un partener de viață, da, în sensul de prieteni, în sensul de o gașcă mare de oameni care să ne adunăm. V-am mai zis eu că definiția mea legată de familie este cu totul alta față de standardele clasice ale societății, pentru că eu vin dintr-o familie care numai familie nu se putea numi. Adică lucrurile pe care le-au făcut unii membri ai familiei mele, altora, sunt așa. Deci, definiția mea este diferită, da? Familia mea este compusă din cine vreau eu, nu din cine mă obligă societatea sau, nu știu, cutuma să fie. Asta mă văd având copii, nu încă, adică v-am zis, de făcut copii în niciun caz nu se pune problema la mine, nu știu, vă deranjează pe multe când zic că nu se pune problema de făcut copii și nu veniți, vă rog frumos, iarăși cu explicație, da, la bătrânețe, nu faci copii ca să aibă de grijă de tine la bătrânețe, nu ăsta e scopul pentru care se fac copii în viața asta. Știu, în România este un caz clasic, adică se gândește, a, trebuie să ai cu pe cineva la bătrânețe și ce te faci dacă nu, dacă faci un copil și la bătrânețe nu stă cu tine. Că știu atâtea cazuri. Deci nu veniți cu exemplul ăsta, că nu este cel mai bun exemplu din lume. Stați așa să ajung un pic la bătrânețe și după aia mai discutăm atunci. Dacă vreodată mi se va pune pata, probabil, nu știu, iau în considerare ideea de adopție sau mamă surogat sau altceva, dar în niciun caz nu am să fac eu copii, asta vă spun sigur, dar la ora actuală nici nu mă văd având un copil, adică nu mă văd capabilă de a avea grijă de un copil, doar din perspectiva faptului că știu cam ce ar trebui, cât suport fizic și mental ar trebui să-i oferi unui copil și nu mă văd capabilă să ofer așa ceva, lăsând la o parte alte lucruri, deci nu mă văd capabilă să fac treaba asta, prin urmare iese din discuție ideea de copil. Și din fericire nici nu sunt presată de nimeni în afară de oamenii care nu mă cunosc în sensul ăsta, adică da. Ce modele de inspirație ai pentru stilul vestimentar? În mod șocant, aș putea să zic, sau surprinzător, nu pot să pun degetul pe un singur model. Nu am pe nimeni în minte, adică în persoane, v-am zis, o admir foarte mult pe Kay Middleton cum se îmbracă, sau mai degrabă cum se îmbrăca, că în ultimii ani a început să adopte din ce în ce mai multe ținute din astea foarte sobre și foarte bătrânicioase, pentru că n-a ajuns undeva la 40 de ani parcare și na, e cumva obligată de
statutul ei să ia, adopte niște ținute din astea din ce în ce mai conservatoare. Dar înainte îmi plăcea foarte tare cum se îmbrăca la începuturile ei. Am tot felul de persoane din astea pe care le văd cum se îmbracă în anumite situații, nu tot timpul, și îmi plac. Dar n-aș putea să zic că X-uleasca mă definește sau X-uleasca mă de acolo mă inspir sau copiez ținuta nu știu cui sau adopt stilul ăla pentru că. Nu, n-aș putea să vă zic. Adică îmi plac foarte mult ținutele de inspirație anii 50 pe acolo, multe dintre ele, dar cumva încerc să le aduc în contemporan. Adică nu vreau să fie din alea super bătrânicioase, super copy-paste anii 50, știți? Că mi se pare deja pe... Așa, deci ținutele mele cumva au unis, cel puțin în partea asta a rochiilor, au unis de anii 50, dar v-am zis, mai modern așa, mai... Și în general asta îmi place, să combin cumva niște linii din astea mai clasice cu linii moderne. Și asta vine din felul în care este corpul meu, nu neapărat pentru că am o anumită inspirație într-un anumit personaj, ci mai degrabă pentru că îmi cunosc corpul foarte bine, îmi cunosc înălțimea, îmi cunosc măsurile, știu cum se așează lucrurile pe mine din start. Eu sunt genul de om care poate să vadă o rochie și știe cum îi vine fără să o probeze și sunt foarte multe situații în care nici nu probez hainele, mai ales acum pe pandemie, de fiecare dată când am fost în magazine foarte rar am probat, adică nu știu de câte ori am probat haine, așa, pentru că știu foarte bine cum vin. Și dacă măsurile corespund cât de cât, îmi dau seama cum mă vor veni pe mine hainele și în general mă îmbrac pentru corpul meu, nu mă îmbrac să copiez un stil sau să aparțin unui stil sau să copiez, nu știu, o idee a unui model. Știți? Adică n-am un model anume, să știți că, uite, spre exemplu, iarna am tendința să merg către fuste din alea care sunt de inspirație anii 60 mai degrabă, pentru că sunt scurte, sunt ușor mai boxy, așa. Vara, în schimb, îmi plac rochile, cum e și asta de pe mine, care este o rochie total inspirată din anii 50, dacă mai pun și crinolină, este fix de acolo, dar are o croială totuși modernă și are așa un vibe modern, chiar dacă ea vine de inspirație anul 50. Deci, mă îmbrac pentru corpul meu, nu am o inspirație neapărat, știți? Dar în timp, studiind așa aspecte legate de modă, mi-am dat seama ce îmi place, știți? Și de-aia tind către sfera asta de anii 50, dar mai modernizați așa, nu copiați, știți, ca Indigo, că nu trebuie să fii și în contemporan, că trebuie să trăiești și în contemporan, adică și cumva stilul, vreau să am un stil fluid, știți, adică nu vreau să fiu astăzi, nu vreau să fiu super aranjată, super retro, super anii 50 și mâine să fiu în blugi și să fiu din cu totul alt peisaj, știți? În momentul în care eu îmi compun ținutele sau când îmi gândesc garderoba, la modul ăsta mi-o gândesc. La modul că, indiferent în ce zi sunt și indiferent de cum ar trebui să mă îmbrac, cumva să fie o legătură între toate ținutele astea, știți? Să fie un flux așa, să fie fluid. Nu astăzi să fiu în tricouri rupte, pătate cu tot felul de mesaje pe ele, cu blugi rupți, cu nu știu, cu părul într-un anumit fel și mâine să fiu stil anii 50, știți? Nu merge, adică în mintea mea nu merge. Trebuie să fie o corelare între toate chestiile astea, ca să poți să zici că ai un stil, pentru că altfel nu poți să zici că ai un stil. Altfel poți să spui că încerci mai multe stiluri și că porți mai multe stiluri, fiindcă sunt două chestii total diferite, dar în momentul în care ai, nu știu, o vestimentație de inspirație anii 50, că tot am zis de ei, atunci trebuie să se regăsească chiar și în ținutele tale relaxate niște elemente acolo care să te ducă cu gândul la anii 50, nu doar rochiile alea, că toată lumea când zici de anii 50 se gândește la rochiile alea cu fustele foarte ample sau la fustele alea ample, cloș, nu doar aia înseamnă anii 50, da?
E vorba de decolte, e vorba de felul în care este dezgolit spatele, este vorba de pantaloni, cum e lungimea pantalonilor și așa mai departe. Sunt multe elemente care aparțin de anii 50. Dar aia mi se pare cumva una dintre cele mai frumoase și mai spectaculoase perioade ale modei, deși la fel de spectaculoasă mi se pare și perioada anilor 20, în mod surprinzător, deși este un stil care pe mine nu mă avantajează deloc și nici nu-mi place în mod deosebit, dar studiind puțin mai mult lucrurile în profunzime legate de moda anilor 20 și ce a însemnat de fapt moda anilor 20 și lăsând la o parte tot toată prostia aia cu, vezi, Doamne, era perioada de criză și nu știu ce, nu aia a însemnat moda anilor 20, ci a fost o perioadă de frondă împotriva perioadei victoriene, a fost cu totul altceva, n-avea nicio treabă cu războiul. Îmi place foarte tare și perioada aia anilor 20, adică mi se pare interesantă, mi se pare altceva, mi se pare diferită, dar este un stil pe care eu nu pot să-l abordez, odată din cauza înălțimii, care este de dop, și în al doilea rând că nu mă avantajează, adică cea mai bună parte a fizicului meu este în zona taliei sau a picioarelor și trebuie să mă decid ce arăt, dacă arăt picioarele sau talia sau dacă pot să le pun în evidență pe amândouă, iar rochile de anii 20 cel puțin sunt, pe mine sunt sac și nu mi-ar ascunde clar și talia și picioarele. Ce te-a schimbat pauza de la YouTube? Nu știu dacă m-a schimbat neapărat cu ceva, că nu a fost luată în sensul de a mă schimba, adică nu mă așteptam să se întâmple vreo schimbare, să mi se întâmple ceva în mod deosebit în pauza asta de la YouTube, ci mai degrabă să mă liniștesc, m-am liniștit. S-au schimbat niște chestii, că am aflat eu niște chestii legate de corpul meu și de sănătatea mea și pe care trebuie să încep să le pun la punct, dar în rest nu pot să zic că mamă, m-a schimbat cu ceva sau că mi-a dat ideile peste cap sau că mi-a dat universul peste cap. S-a schimbat canalul și felul în care lucrează acum YouTube-ul, din ce observ, pe noul canal, dar nu pot să zic că mamă, sunt alt om. Am luat o lună jumătate pauză de la YouTube și sunt altă persoană, nu, tot aia sunt. Că ai un vibrator? Mă, nu! Ar trebui? Da? Da, recunosc că fac parte dintre persoanele care nu sunt foarte educate în domeniul ăsta, din păcate, fiindcă vin dintr-o familie, la capitolul ăsta, total încuiată, și ar trebui să mai dezvolt puțin cunoștințele în domeniul ăsta. Dar dacă ai recomandări, please. Știu că ai zis că ai folosit anticoncepționale. Mai este nevoie de prezervativ în situația aceasta? Da, am folosit anticoncepționale și chiar aș fi curioasă dacă sunt mai multe dintre voi doritoare să dezbatem subiectul ăsta, nu neapărat de anticoncepționale, ci mai degrabă legat de contracepție. Pentru că este un subiect iarăși extrem de tabu la noi și, Doamne, ferite al sfântul să nu, și anticoncepționalele sunt moartea pe pământ și ai să mori dacă e anticoncepționale, ceea ce nu e neapărat exclus, dar totuși suntem în secolul 21, prefer să gândim mai bine de atât. Da, e una, ca să o luăm așa, n-am avut nimic de la ele, în afară de faptul că mi s-a uscat pielea, n-am avut nicio altă reacție adversă, nu m-am îngrășat, n-am slăbit, n-am făcut nimic. Acum, revenind la întrebare, mai este nevoie de prezervativ? Sunt considerate sigure, deci sunt considerate o metodă de contracepție sigură, anticoncepționalele, 99% sau nu știu cât are, 98%, ceva de genul ăsta, siguranță în ceea ce privește protecția în caz de sarcină. Din punctul meu de vedere, dacă ai un partener stabil cu care ai relații stabile, care așa, nu este nevoie de, mai ales dacă e pe perioadă mai lungă, da? Pentru că oricum îți induce un soi de infertilitate în
perioada respectivă, îți induc practic un soi de infertilitate în perioada respectivă, anticoncepționalele, și dacă le iei pe o perioadă mai lungă, nu văd de ce ar mai fi nevoie de prezervativ. În schimb, consider că este util, chiar dacă iei anticoncepționale, să folosești prezervativ dacă ai relații cu o persoană nouă pe care abia o cunoști pentru prima dată, sau dacă nu ai un partener stabil, ai, nu știu, mai mulți parteneri sau ai parteneri așa sporadici, atunci da, pentru că prezervativul te protejează de mai multe lucruri, nu doar de sarcină. Iarăși un lucru despre care nu se vorbește în România. Da? Deci prezervativul te protejează și de boli cu transmitere sexuală, și în cazul în care nu-ți cunoști partenerul și, mă rog, nu-l cunoști la un nivelul de, nu știi că e sănătos și așa mai departe, sau dacă, mai ales dacă ai un partener care știi că umblă creangă așa, e bine să folosești prezervativ chiar dacă iei anticoncepționale, și nu din considerentul că ai rămâne însărcinată, ci din considerentul că s-ar putea să iei alte gângării de pe acolo. Aia. Și nu vrem. Care este cel mai frumos, dar și cel mai urât lucru, bănuiesc că ai vrut să zici, la social media? Băi, sunt foarte multe lucruri frumoase. În primul rând, lăsând la o parte faptul că eu fac chestia asta constant și că mie îmi place foarte tare și că eu sunt un creator de conținut complet, pentru că eu postez atât pe YouTube, cât și pe blog, și pe Facebook, și pe Instagram, și peste tot pe unde apuc, eu postez peste tot, da? Fac de toate, fac și reel-uri, fac și clipuri, fac și poze, fac de toate, fac și articole pe blog. Lăsând asta la o parte, văd foarte mulți oameni care încearcă să își găsească o latură din asta creativă. Văd din ce în ce mai multe persoane care mă duc să fac niște poze frumoase pentru Instagram. Și poate că există latura aia cumva egoistă, sau latura aia de a încerca să te dai mare, sau latura aia de a arăta lucrurile, nu știu, altfel decât sunt, dar în același timp există o latură din asta frumoasă, pentru că îi împinge pe oameni la creativitate. Adică de foarte multe ori văd oameni care nu au nicio treabă cu influență reală, cu social media, nu sunt creatori de conținut în ideea de a face, de a face un job din asta sau de a prezenta lucruri sau de a avea urmăritori, ci pur și simplu pun poze pe Instagram pentru că vor să facă chestia asta, și îi văd cum încearcă să-și depășească creativitatea și devin din ce în ce mai creativ și devin din ce în ce mai ingenioși și caută idei și stai să fac poze, stai să fac așa, stai să fac așa. Și asta mi se pare foarte frumos. Adică mi se pare senzațional că o chestie virtuală poate să te aducă în punctul ăsta. Mi se pare foarte frumos că ușor-ușor oamenii își descoperă creativitatea. Poate unii descoperă că sunt pasionați de fotografie, poate alții descoperă că nu le place, poate unii descoperă că au un talent și vor să-l împărtășească cu alții, știți? Și social media cumva le zgândere talentul ăla și forțează cumva să exploreze și mai mult talentul ăla. Și asta mi se pare senzațional. Pe lângă asta, sunt atâția oameni minunați pe care i-am cunoscut, atâția oameni minunați care mă urmăresc și cu care vorbesc zilnic, și mi se pare fabulos, pentru că eu, aia care sunt o introvertită nativă, am avut ocazia să vorbesc cu oameni minunați, să-mi fac prieteni, să vorbesc zilnic cu oameni care mă urmăresc. N-aș fi avut niciodată posibilitatea, fiind introvertită și fiind aici la mine la țară, să vorbesc cu oameni din străinătate, să mă văd locuri din străinătate, pentru că sunteți multe care sunteți în străinătate și îmi trimiteți poze și uite ce-i la mine și uite cum e grădina mea și uite la mine a ieșit soarele și uite ce frumos e și uite pisica mea sau căței mei și uite ce drăguț și sau în alte zone ale țării, și mi se pare senzațională treaba asta. Deci faptul că poți să aduci oameni pe, nu știu, pe un subiect, să-i aduci aproape din toate colțurile lumii. Ce nu e frumos la social media, știți și voi deja. Adică nu trebuie să vă mai zic eu, când vine cineva și zice, și zice acolo și de mamă și de tată și de toate neamurile pe care nu le-ai cunoscut chiar și de așa, și când tu zici ceva, bă, uite, doza asta e albastră, și vine cineva și zice, nu e adevărat, e portocalie, ești nenorocită pentru că ai zis că doza aia e albastră și chestii de genul ăsta, știți? Asta e trist și dureros la social media, faptul că le dă cumva putere acelor oameni care nu prea au mult discernământ, că nu...
real vorbind acum, un prea mult discernământ nu poți să ai sau prea multă cultură în momentul în care eu zic, bă, uite, asta este o doză de Pepsi și este albastră. Să vină cineva să-mi zică, nu e adevărat, ești o nenorocită pentru că doza aia este portocalie. Și de fapt e Fanta acolo în doza aia, dar tu minți, pentru că tu minți, că tu așa faci, că așa faceți toate. Asta mă omoară, deci asta mi se pare cel mai și iarăși faptul că mulți au posibilitatea, au impresia că un tipar se aplică la toată lumea, adică dacă a făcut una ceva, Doamne ferite, Sfântul toate fac la fel, dacă una a greșit cu ceva, toate au greșit. Asta e trist, că social media le dă cumva în egală măsură o platformă și oamenilor fără prea mult discernământ să se expună. Și cumva ar trebui găsit o soluție în viitor și văd că se încearcă și la Uniunea Europeană, am văzut că se discută mult pe chestia asta și în America se discută foarte mult pe chestia asta. Începe să se discute cum să fac oamenii ăștia deștepți ai Universului, cum să facă lucrurile astfel încât să nu aibă acces toată lumea. Adică, ok, dacă ai nevoie de informație de pe Google, să-ți o iei dacă îți trebuie informația aia, dar să nu fie neapărat o idee, să nu fii liber să lași tot felul de injurii și tot felul de lucruri la adresa oamenilor, pentru că s-a ajuns în punctul în care sunt oameni care, mă rog, au fost oameni care s-au sinucis pentru mesajele negative pe care le-au primit și așa mai departe, ceea ce e foarte grav, adică să-și piardă un om viața doar pentru că unul s-a trezit pe partea ilaltă a patului și a lăsat un comentariu și până seara și uita că a lăsat comentariul ăla, e trist, știți? Încă un lucru negativ legat de social media, cred că este și faptul că totul, tot ce vezi, este susceptibil de a fi minciună. Inevitabil, în momentul în care vezi ceva pe internet, te gândești dacă e real sau nu. Fie că aici vorbim de culoarea unei rochii, pe care o poți modifica în Photoshop sau în Lightroom, și eu am făcut asta de multe ori, fie că vorbim de un stil de viață, fie că vorbim de sinceritatea unui om, adică am devenit mult mai neîncrezători ca oameni, vorbesc la nivel mondial, am devenit foarte, foarte neîncrezători ca oameni, tocmai din cauza social media, pentru că ne pune în postura de a second guessing, ziceți-mi, stați că nu vine în în română, nu-mi vine, mă rog, to second guess în fiecare zi lucrurile pe care le vezi. Așa, deci cam asta ar fi. Faptul că ajungi să-ți creezi un reflex de a te îndoi de absolut tot ce te înconjoară, pentru că pe social media totul este supus îndoielii, știți? Adică oare o fi așa sau nu o fi așa? Și în momentul în care vezi din ce în ce mai multe personaje că îți spun niște lucruri și lucrurile alea nu se confirmă, îți întărește ideea că bă, ar trebui să mă gândesc de două ori înainte să cred pe cineva. Ce plănuiesc să mai faci anul acesta în casă? Băi, nu foarte multe. Adică am niște proiecte care stau împrăștiate de luni de zile pe acolo prin casă, dar nu foarte multe pentru că, da... E foarte costisitor să renovezi o casă veche. Nu știu dacă știați, dar e extrem de costisitor și extrem de anevoios. Și te întâlnești cu o grămadă de lucruri din astea, de probleme și de chestii pe care nu le estimai la început. Pe lângă asta, am o mulțime de idei de făcut în partea cealaltă a casei și nu... mă hotărăsc, nu mă pot decide pe una și n-aș vrea să mă grăbesc să fac ceva și după aceea să-mi pare rău, așa că mai aștept anul ăsta, nu foarte multe. Așa, când ne arăți baia, să sperăm că în vara asta, deci Doamne ajută, dacă îmi cumpăr dulapul de prosoapele, că ăla mai lipsește, dacă îmi cumpăr dulapul de prosoape în vara asta, sper, nu știu. S-ar putea peste 5 ani, ca așa am zis și când am terminat-o efectiv de renovat. Te tentează ideea de garderobă capsulă? Nu. Hai să nu exagerăm, totuși. Vorbim despre mine, da, deci am nevoie de un pic mai mult spațiu. De... Nu. Nu. Așa. Te-a prins trendul cu minimalismul? Am văzut mai puține clipuri cu hauluri.
Nu m-a prins trendul cu minimalismul, nu ăsta e trendul care m-a prins, m-a prins trendul cu consumerismul excesiv. A început să mă dispere și pe mine consumerismul ăsta excesiv, inutil chiar. Și de asta nu mai cumpăr atât de multe lucruri, adică mă frânez de a mai cumpăra, pentru că tot aud vorbindu-se despre ecologie și despre sustenabilitate și despre bla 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 și bla bla bla. Și vă spun dintr-o perspectivă avizată, că am studiat treaba asta mulți ani, nu unul singur, singura modalitate prin care la ora actuală în România poți face ceva sustenabil pentru planetă, pentru mediu, pentru tine, pentru toată lumea, este să reduci consumul, pentru că noi consumăm în prostie. Suferim exact de trauma aia unei nații care a fost oprită din a consuma și când i-ai dat drumul începe să ia de toate. Cam așa suntem și luăm foarte multe chestii pe care după aceea nu le folosim sau le aruncăm și asta încerc să fac. Am cumpărat mai puține haine decât în mod normal, cumpăr mai puține chestii, v-am zis, și cu machiajul sunt mai restrânsă pentru că nu mă mai încântă foarte multe lucruri. Încerc să mă limitez la a cumpăra strictul necesar și la a nu avea foarte multe produse extra, chiar și de îngrijire sau de machiaj sau de, nu știu, chiar și de curățenie în casă, știți? Mă disperă chestia asta cu consumat un continuu. Nu sunt o anticonsumeristă sub nicio formă, adică în continuare îmi place să fac cumpărături și în continuare dacă am ocazia să mă duc să-mi petrec, nu știu, după amiază făcând cumpărături, voi face asta, dar încerc să fac alegeri mai deștepte puțin, cum ziceam și cu pantofii, adică decât să cumpăr 10 perechi de pantofi doar pentru că sunt clipicioși și arată bine și sunt din plastic și costă 150 de lei, mai bine iau 2 perechi de pantofi care costă ambele cât ar costa 10 pantofi de plastic, dar știu că o să mă țină niște ani de acum încolo, știți? Cam asta e ideea. Încerc să fac niște alegeri mai deștepte, mai degrabă. Nu sunt nici minimalistă, deși ați văzut că am făcut un declutter în șifonier, în care și așa nu mai am loc. Nu sunt nici minimalistă și nici n-am să fiu vreodată minimalistă. Încerc să am mai puține lucruri inutile în casă. Asta este o luptă constantă pe care o duc cu mine chiar. Dar nici n-aș putea să mă limitez să zic nu, astea sunt 10 piese vestimentare și numai cu astea mă îmbrac și restul le arunc. Pentru că îmi place mult, prea mult treaba asta. A, da, poate probăm probabil când în momentul în care moda nu o să mai fie un subiect de interes pentru mine și nu o să mai placă să mă îmbrac frumos și nu o să mai placă să îmi iau haine, atunci probabil am să-mi fac o garderobă capsulă, dar până atunci nu și nici nu am să fiu minimalistă, dar minimalistă chiar niciodată n-am, nu pot să fiu, nu, asta e exclus. Exclus, nu mă prinde. Și în general nu-mi plac extremele, știți? V-am mai spus eu că și trendul ăsta cu minimalismul și anticonsumerismul și chestia asta cu sustenabilitatea care începe acum să răsară, că mă bătea gândul să fac, vă jur că de 3 luni de zile cel puțin dezbat ideea asta în mintea mea de a face un clip despre sustenabilitate și ce înseamnă sustenabilitate în România, că tot văd o grămadă de campanii cretine peste tot. Dar vreau să fac pentru că se vor simți foarte mulți deranjați și foarte mulți vor interpreta greșit treaba asta cu sustenabilitatea și cu ce am eu de zis. Și repet, vin dintr-o sferă în care am studiat mult și bine treaba asta, nu așa am intrat sau așa am dat un search pe internet. Dar mă abțin să fac treaba asta pentru că știu că se vor inflama foarte mulți și se vor supăra foarte mulți. Toate trendurile astea și cu sustenabilitatea, cum ziceam, și cu anticonsumerismul și cu minimalismul și toate astea sunt niște extreme. Sunt niște chestii extremiste aproape. Adică, cum erau veganii aia care s-au mai potolit din fericire aia, de erau vegan la sânge, de erau totul să fie vegan, toată lumea trebuie să fie vegană. Așa încep să devină trendurile astea. Pentru că, mă rog, pentru că sunt multe explicații de ce se întâmplă treaba asta și la bază are un fond psihologic foarte puternic, dar nu intrăm în capitolul ăsta, dar ideea este că nu-mi plac genul ăsta de trenduri extremiste, știți, care îți impun să faci niște lucruri la extremă. Nu, eu sunt o persoană de felul meu mai moderată și consider că este bine să tinzi mai degrabă către un echilibru. Adică
anticonsumeriștii zic să nu mai cumperi nimic și tot ce ai să reciclezi și să refolosești și să nu mai cumperi și să eviți consumul cât de mult se poate și să îți iei 3 bluze și numai pe alea să le porți. Nu poți să fii nici atât de extrem, știți? Nu poți să fii nici la modul ăsta, adică... Trăiești într-o lume în care banul trebuie să circule, deci până la urma urmei tot o să trebuiască să cumperi niște lucruri și să dai în circulație niște bani și așa mai departe. Nu o să te poți feri de treaba asta. Dar hai să nu facem excese și să o dăm în partea elaltă în care cumpărăm haine doar pentru... Astăzi este mai, hai să cumpăr haine, să fac un haul pentru luna mai. Și vine iunie, peste 3 zile, și în iunie o să fac iarăși un alt haul cu alte produse. Și mi se adună maldărele de produse, de chestii și eu nu fac nimic cu ele. Nu, nici așa nu e ok, știți? Hai să nu fim mai mergem către extreme, să nu mai tot tindem către extreme, fie că e într-un sens pozitiv, fie că e într-un sens negativ. La fel și cu feminismul. Mă disperă iarăși în curentul ăsta feminist pe care îl vedem în ultima vreme cu 50-50 woman și cu tot felul de lucruri care se întâmplă. Sunt deja duse la într-un extrem. Hai să ne potolim puțin, să ne calmăm, să ne relaxăm, să respirăm și să ne dăm seama că extremele astea nu sunt bune. Putem extrage și din curentul feminist ceva frumos și bun și util pentru noi și din anticonsumerism și din ăștia cu sustenabilitate putem să extragem ceva frumos și din ăștia care militează și de la ăștia care militează pentru minimalism putem extrage ceva frumos, știți? Dar hai să nu fim extremiști. Da? Să luăm cei mai buni de la fiecare, să le aplicăm, că la un moment dat, dacă vom lua cei mai buni din fiecare lucru, o să se adune și o să aplicăm niște lucruri bune, dar să nu fim extremiști. Că extremismul niciodată, dacă vă uitați în istorie, niciodată în istorie nu a ajutat la nimic. Fie că vorbim de extremism politic, fie că vorbim de extremism în cultură, fie că vorbim de extremism în orice vreți voi, niciodată extremismul n-a fost o soluție bună sau de lungă durată. Poate a fost o soluție de moment pentru unii și ne gândim la Hitler, dar după aia n-a mai fost o soluție așa de bună. Și în speranța că ați înțeles aspectul ăsta, o să închei aici pentru că m-am lungit enorm de mult. Așa. Și sper că v-a plăcut clipul ăsta. Dacă mai aveți și alte întrebări și dacă ați mai vrea să discutăm și alte lucruri, puneți-le în comentarii că poate mai facem un astfel de clip mai încolo. Dați un like și un share la clipul ăsta. Nu uitați să vă abonați că este super, super, super important pentru mine să vă abonați. Să venim și pe Instagram, că vă țin la curent cu tot ce fac și cu tot ce se întâmplă. Vă pup și ne vedem în următorul clip.